Dragii mei prieteni, cărțile în secolul acesta al vitezei nu mai sunt un instrument activ de educație. Ele ne învață totuși să gândim teoretic, dar nu ne învață unde să aplicăm practic ceea ce învățăm, ceea ce ne învață să gândim. Astăzi, experiențele reale, vii, trăite printre oameni, accelerează educația. Vedem că avem acces la puțini oameni cei drept cu informații relevante, revelatoare, științifice, verificate și de foarte mult bun simț și logice despre fiecare sector al vieții, doar că trebuie să-i căutăm puțin prin lume. Acum vreau să pun atenția ta puțin la provocare. Dacă nu poți să fii atent mai departe, activ aici, prezent la ceea ce voi spune, nu este încă un loc unde să vezi mai departe acest video și te invit să-l închizi. Come on, dude! Turn on! Există un concept în zilele noastre care se numește astăzi biohacking, un concept în evoluția ființei umane care îmbină știința, sănătatea, autocunoașterea și autodisciplina pentru a optimiza, îmbunătăți sănătatea și mai ales dispoziția noastră emoțională internă pe care orice ființă umană o poate atinge la nivel de a face altuia ce vrei ca el să-ți facă ție. În esența sa, biohacking-ul are ca scop îmbunătățirea performanțelor corpului, minții și a sufletului pentru ca toate să funcționeze într-un vehicul sănătos prin practică, experimentare, într-un și printr-un mix de tratamente, obiective interioare și tehnici de conștientizare că sufletul se află în acest vehicul. Aici, în Madeira, a doua cea mai vizitată insulă din lume, după Hawaii, putem incorpora și vom incorpora peste 100 de metode de biohacking, mai exact scurtături accelerate pentru dispoziția noastră internă, pentru sănătate, prin metode și tehnici de detoxifiere și întinerire, yoga regală sau Raja Yoga sau yoga minții pentru energizarea acestei glande pineale și decalcifierea ei. Vom avea nutriție gătită pentru replicare celulară, hiperventilare celulară pentru percepție și intuiție ridicată, exerciții de voință, concentrare, improvizație și intuiție și percepție ridicată, meditații pentru un mindset sănătos și de asemenea suplimente și substanțe pentru longevitate și forță în tot ceea ce facem noi. Toate acestea le vom practica pentru a ajunge la o performanță maximă, lucrând printr-un simț foarte ascuțit al atenției, al conștiinței și mai ales al observării de sine. Scopul nostru în această tabără este să ajungem la vindecarea organelor noastre vitale, cât și la întinerirea și longevitatea corpului pentru educația îndelungată a licăririi nemărginerii sale în corp, adică a sufletului nostru. Factorii astăzi externi ca praful, gudronul, chimicele din foarte multe alimente și alte materiale, pesticidele din pământ, zgomotul, poluarea, lipsa de odihnă corespunzătoare de somn, viteza și toate cerințele de lucruri profesionale ne iau din energia fizică și spirituală și ne trezim că eficiența și productivitatea noastră scad cu timpul, mai ales dacă ne uităm astăzi la oamenii care sunt la vârsta a treia, cei mai bătrâni. Calitatea vieții noastre astfel va fi foarte mult îmbunătățită ulterior acestei tabere și o vom ajusta dacă vom practica aceste informații, aceste lucruri valoroase, pentru că vom include peste 100 de instrumente, de tehnici, de videouri științifice pentru propria noastră educație. Reducerea stresului va fi rezolvată prin această putere a naturii, prin această insulă foarte, foarte frumoasă, cu foarte multă rocă vulcanică, care toată natura și cu plantele ei ne oferă și o vom verifica și o vom testa cu toții ce îmbunătățiri, mai ales în aloe vera și în multe altele o vei testa tu. Acum ai șansa în această tabără să te scufunzi în lumea aceasta a biohacking-ului prin acest retreat de wellness, marca 120 de ani de viață, unde vei descoperi tehnici, terapii și foarte multe tratamente pe care o vom include ca abordare funcțională pentru a putea să avem mai departe o viață împlinită.
Totul vom face all inclusiv, iar pe lângă cele 4 zile de tabără, deci vor fi 7 zile în total, vor fi 4 zile de tabără, de retreat, și vom mai avea un circuit organizat de 3 zile a celor mai frumoase și excepțional de frumoase locuri ale acestei insule, pe care foarte multe vreau să ți le arăt, să le descoperi, dar câteva ți le arăt chiar acum. Vom explora zilnic împreună cu echipa mea secretele și tainele extinderii duratei de viață, ceea ce din cercetările și investigațiile mele foarte puțini oameni au acces la ele. Vom aduce la suprafață suplimentele și alimentele și substanțele care refac structurile interne ale corpului și creează această replicare și divizare celulară. Vom avea exerciții destinate ridicării voinței, cum am spus, intuiției, concentrării, pe care să le punem în orice profesie am avea. Vom face din nou meditații pentru oxigenare celulară și relaxarea sistemului nervos ca să fim mai bine dispuși. Vom avea videouri științifice și dovezi ca mărturii de la cei care au ajuns la un nivel de dezvoltare spirituală, dar și fizică. Vom face cu cineva specializat jocuri de improvizație și conexiune, iar toate acestea le vom pune într-un aer purificat, încărcat cu foarte mulți ioni negativi de la acest ocean Atlantic, și le vom face în cel mai frumos conac aristocratic al insulei, cu piscină, grădină și alte locuri fantastice de relaxare și întâlniri și lucruri. Ei bine, acest retreat este strict dedicat acelora care au participat în trecut la una din tabele pe care le-am făcut, sau acei oameni care au dorința exagerată de a practica și verifica procesele longevității, detoxifierii, slăbitului și sănătății fizice, dar și practicilor spirituale care vor crea în noi aceste sacre virtuți ca atenția, concentrarea, memorarea, percepția, intuiția, susținerea gândurilor în fapte. Toate acestea vor fi duse la un nivel superior. Ei bine, accesul, programul și toate practicile prezentate le vei desfășura, le vei vedea în linkul de mai jos de sub acest video. Experiența acestui retreat de wellness va dăinui în fiecare dintre noi doar prin continuarea practicilor și educației oferite în el, și vor prinde viață pentru cei de lângă noi, cât și pentru generațiile care vor veni după noi. Așadar te întreb, ne apucăm de treabă?